bine ați venit la un nou episod al interviurilor cu dansatorii de la Mid & School. El se va prezenta imediat, nu vă spun numele lui, și vreau să-l salut și să-i urez bine a venit la acest interviu. Vreau să ne spui cum te numești și câte ceva despre tine. Mă numesc Seba, place să dansez, place și să not, place școala, destul. Super! Destul încât să nu o urăsc. Și cam atâta despre tine, așa, în mare parte. Am văzut că tu ești și TikToker. Dacă vreți să-l urmăriți, are niște clipuri interesante, predă niște tutoriale. Vă las în descriere TikTok-ul lui și puteți să îl căutați. Bun, Seba, vreau să-mi spui ce înseamnă dansul pentru tine și pur și simplu ce te-a atras la dans. Pentru mine, dansul este foarte frumos. Pot exprima multe chestii, ceea ce vreau să exprim. Și m-a atras cum poți dansa tu, cum vorbești cu oamenii foarte frumos. M-a atras și dansul. Ce te-a atras mai ales la dans? Nu știu, partea de electro, partea de freestyle, partea de mișcare în spațiu, partea de mișcări complexe. Ce ți-a plăcut ție foarte mult? Mișcări complexe, mai mult mișcări complexe. Vreau să învăț mai multe și să fiu un dansator mai bun. Super, bravo! De ce ai ales atunci dansul și nu altă activitate, nu știu, not, karate, habar n-am, alte activități și ai ales pur și simplu dansul? Ai zis, vreau să vin la dansuri. Păi nu s-a întâmplat chiar așa. Mama mea mi-a arătat un videoclip cu tine și alți copii care dansează și m-a atras pe mine. Am fost curios să încerc. Super! Asta a fost acum cam un an aproape, nu? Mai mult? Mai mult, un pic, un an și un pic, da. Că mi-aduc aminte când ai venit la sală și erai foarte, foarte entuziasmat. Bun, Seba, tu ai participat la competiții de dans sau încă n-ai reușit? Încă nu. Dar sper că dorești să faci. Urmează? Super, super, abia aștept. Vreau să te văd la primul concurs. Vreau să-mi spui un moment, cel mai frumos moment, de fapt, ca și dansator pentru tine. Nu știu. Prima oară când am venit la sală, mi-a plăcut cel mai mult când am intrat la final și am dansat față de toți. La cypher-ul de final. Bun, să explic un pic ce înseamnă cypher-ul. Cypher-ul e de fapt un cerc în care fiecare persoană, dansator mai exact, își exprimă stilul de dans, adică este o melodie pusă la întâmplare și fiecare dansează cum simte sau cu ce a învățat. Super, Seba, bravo! O întrebare destul de grea. Bine. Ce alegi dintre electro și freestyle? Electro îmi place, dar e greu și freestyle e ok, doar că e ușor. De ce e ușor freestyle și de ce e greu electro? Ce ți se pare? În electro trebuie să fii și mai energic, trebuie să fii foarte energic și sunt mișcări mai grele. Mișcări mai grele? Adică tu câte ore de electro ai? Că, nu știu... Puține. Puține. Ideea e că electro se învață un pic mai greu, deoarece ai foarte multe linii în care trebuie să arăți acele linii și... Scuze că mi-am băgat mâna, dar vreau ca oamenii să înțeleagă. Deci, dansul electro se bazează foarte mult pe linii și pe estetica mișcării și, da, cum a spus și Seba, este foarte, foarte energic, însă eu vă promit acum în direct la interviu, că Seba o să ajungă super bun pe electro, pentru că o să mă ocup foarte, foarte mult de el și o să-i dau de lucru ca să nu mai zică că electro e greu. Vreau să-mi spui acum, care este visul tău ca și dansator? Să ajung un dansator mare și în țara mea, dar și în afară. Afară unde? Unde vrei să mergi? Care ar fi prima competiție în afară pe care vrei să o... În altă țară? Da. În ce țară ai vrea să mergi? Și curios în Germania. Germania? Super.
Păi, vedem. După ce se gata partea cu pandemia și cu restricțiile, poate dăm o fugă în Germania. Ok, acum o să vină iară niște întrebări mai grele și vreau să-mi spui ce-ți place la antrenorul tău și, nu știu, ce părere ai tu despre antrenorul tău? Părerea mea este că antrenorul meu vorbește frumos și știe să explice foarte bine mișcări de dans, în același timp dansează și bine. Mulțumesc! Bun. Îți mulțumesc, m-am emoționat acum. Cum ți se pare ție la cursuri? Ți se par cursurile interactive? Sunt grele? Sunt ușoare? Sunt multe lucru? Cum ți se par? Plictisitoare? Mi se pare nici ușor, dar nici greu, amuzant, mai și râde, mai și facem serios, mai... Când se transformă fața din în... Deja începe serios. Sunt planurile tare cu dansul și ce ai de gând să faci în următorii, nu știu, 1-2 ani? Să ajung și eu mai avansat, o să exersez mult mai mult acasă, de 2 ori mai mult. Și după cum am mai spus, o să vreau să ajung să mai particip și eu la mai multe concursuri. Yes, abia aștept. Eu sunt dispus să vă iau pe toți cu mine la toate concursurile la care mă duc, însă știți regula, trebuie să repetați, trebuie să munciți, pentru că doar muncind putem să obținem rezultate frumoase. Bun, Seba, am terminat acest episod, vreau să le dai, să dai audienței noastre un ultim mesaj, ce îi sfătuiești tu pe ei să facă dacă vor să se apuce de dansuri, dacă sunt acasă sau, nu știu, dacă vor să se apuce de dansuri, ce trebuie să aibă în vedere? Vă uitați la tutoriale de mișcări de pe YouTube sau de pe ce aveți și să exersați acasă, vă puneți muzică și dansați cum puteți, cu mâini, cu picioare. Super! Și am ajuns la final, la finalul interviului cu Seba. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like, dați un subscribe să ținem legătura, un share ca și prietenii voștri să beneficieze de informații și, în ultimul rând, un clopoțel activat ca să primiți notificările de la noi. Vom fi foarte activi, așa că ținem legătura. Pa!